Sunteți gata? Da! Racheta roșie. Artă. Peisaj lângă Marnă, pictat de Alexei Ion Iavlenski. Și muzică. Aida, compusă de Giuseppe Verdi. Bună! Eu sunt Leo și ei sunt prietenii mei, June, Quincy, Annie. Gustă puțin. Crezi că bunicii Rachetă îi place supa? Da, îi place. Și acum la Disney Junior e clubul lui Mickey Mouse. Lui Pluș îi stă gândul la burtică. Tigru are chef de joacă. Lui Purceluș e într-una frică. Aiurel, ce să mai zică? Veniți cu ei în cele mai mari, cele mai tigrifice aventuri dintre toate și porniți într-o călătorie spre un loc de vis. Noile aventuri ale lui Winnie the Pluș, de luni până vineri la 14:20 la Disney Junior. E timpul pentru aventuri. Veniți pe aici, iubitori de aventură! O săptămână întreagă cu clubul lui Mickey Mouse, pe uscat, pe apă și în aer. Magie, misiuni de salvare, comori ascunse și dita mai obstacolele. Faceți-vă curaj și veniți cu noi la drum. Urmăriți aventurile clubului lui Mickey Mouse, mâine la 9:35, numai la Disney Junior. Cine e Zu azi? O zi din viața mea! Ura! E excursionist, muzician, detectiv. Sunt gata! Maestru bucătar, fotograf, surpriză! Ba, chiar rege! Regenzulent! Fiecare zi o aventură cu Zebra Zu! Noul Zu! În fiecare sâmbătă la 9:45, numai la Disney Junior.